pe Fabi că... Băi, Fabi, să nu cad, tata! Nu mi-e frică, mie-mi place mai degrabă. Așa, bravo, Mie-mi Fabi. place, nu mi-e frică. Haide că... Ia, ce focal de nimic ce-o lasă călduri la ochi. Și mie-mi Bă, ce place. fain, uai, ce umbră. Uite ce clar se vede Einstein. Fă, mă, Altul, și fotografie. mie-mi place. O fotografie. Și mie-mi place, uite lacul! Da, și mie-mi place că suntem foarte sus. Mamă, ce fain e albă în partea aia stângă cu urs. Dar de ce stau așa? Stai pe spate, Oana, să vadă. Ce rău. De ce se ceră? Da, da, Mie-mi place Uite ce fain se vede ce Einstein fain e jos. albă, tot. Altul mie... Ce-mi place, ce fain se vede. Ioi! Hai! Te pișo pe tine. Altul, Ha. mie-mi place că suntem foarte sus. Halte sus, Mie-mi halte. place pentru că merem. Vă place? Da, și mie că... Nu unde-s mănușile mele? Nu. Ia, Fabi, uite-te la mine. Așa. Ia, Cristi. Mănușile mele, unde dracu? Dă-te așa în prima, așa. Nu știu. Dă-te la mine sub cur, nu mai cred că. Păi și vin. Da, Ce bă, pe 5 minute e sus. Ce-o fi la teleschia. Și cu... Tot cu telefonul la cobor, nu? Nu, pe schiuri. Da. Pe schiuri tu. Cum, nu știi să te dai, Oana? Păi cu coborâ. Aici. Pe aici am coborât și eu. Du-te, mă, de aici. Ți-e frică? N-ai de ce la fain. să-i vă. Uite, ai și geam să-l deschizi. Am văzut. Au și înghețate. Du-te, O, mă, aici o ce patinat să ăla. fac ăla? Unde tu? Ăla, Uite și ăla. să Are dau nimic, eu. cum merge. N-are nimic, atât în fras. Uită-te, nu are nimic. Cade, se ridică, Ei, hopa, da. adică. Să ții pe Fabi că ne dăm. Oprește, bă, că-ți mai ai de poză. Cum să nu am o grămadă? Ai, că n-ai baterie. Este și baterie. Uite ce s-o prăștea pe ăla. Brrrr, ho, cu Dar eu tata. mă dau pe început. Bravo. Da, asta mică. Asta e mică? Aha. Este sus, Oana, foarte. Uite aia de sus. Uai, dar ce urât s-a făcut acolo. Acolo nu s-o dă nimeni, mă, ce s-a făcut? Ce să dă aici? E Dracu. prea periculos. Ce lin. Frunză verde de mălin. Îți place, Fabianu? Da. Ajungem sus, uite. Da. Titinel! Mi-a place foarte mult. Du-te, bă. Dar mie nu mi-a plăcut când am fost cu telescaunul. E, acolo e înghețat pe Dar telescaun. dacă nu-mi dai mănușile. Când ajungem sus. Păi le ai? Alea? Da. Uite ce coboră ea. Uai, da. Aici. Nu, Einstein, ce fain se vede lacul. Uai, se vede tot lacul. Uite ce tare. Uai, uite lacul. Uite eu Aici ai văzut aseară. Aici Ei, aici ai văzut aseară. Ui la măta, că nici nu se uită, E ui. frică. Dacă Ai și văzut de aici am azi că fost. te aduc? Eu să-mi fac. Dar ce șoc face când ajung Dacă și sus. de aici am fost la apa Ei, ai văzut? aia. Când îți zic ceva, așa face. Atunci am fost la apa aia, nu? Da. La mână. Păi, deci eu nu știu cum cobor, că mie mi-e rău. Da. Cum să cobor frumos? Unde coborâm, la prima sau la ultima? La ultima? Ha? E cum vreți. Cum Eu vreți nu voi? știu. Mergem până la ultima. Și cum cobor de acolo? Frumos. Că mere încet telegonul, nu mai mere așa tare. Se oprește tot. Cum ar veni? Uite, bă, ce s-a așezat unul lângă altul, bă. Fabi, uite-te aici. Așa. Oprește-mă, nu mai filma. Taci, mă, din gură. Eu, tati, dacă sar eu bine sus, îmi rup oasele. Ei, n-ai voie să sari aici. Nu-i cum că dă ăla de frică. Dar văd că nu e așa cum așteptam. Cred că e plin sus. Am văzut atunci că era rând acolo. Așa era și când am venit eu cu Isa. Sărea de pe ușă Băi, și voi unde și ați cădea plecat? jos de leaua, nu? Aici ne-am oprit Nu mai noi. faci de leaua. Unde spui? Păi mai faci mai o tură sus și poate te întorci. Dar n-am fost niciodată dincolo, unde am făcut poza aia cu mașina, cu cătă. Hai să mergem până Am acolo. mers, dar nu m-am dat. Păi și cum ne dăm jos din asta? Te Te-ai scoli. urcat. Cum te-ai urcat așa te și dai jos. Da. Te dai pe scoli jos. Dar tu ai văzut că gratile alea din față erau de cauciuc pe jos. Da. Da, ce fain. Asta e prima parte din să pleacă, nu? Da. Că aici îți brazii aia înghiță. Mi-a dat drumul o seară la ăștia de zăpadă. Cine a zis? Am văzut eu pe Facebook, am vorbit cu ăla. Uite că vor ăștia. La ce cali, bă. Ai ticat că... Prea înghețat, uite-te. că pe 5 minute face Einstein până sus cu telegonul. Ăla uite că se vadă. Păi și tare, pe bă. jos, nu? Ai, Mă pregătește de coborâm.
Uite la teleschi, bă! Uai de capul meu. Cine stă la rând? Nu, coborâm aici? Nu, mă, merg mai departe. Mie mi-e E frică. multă lume, bă. Mie nu Ne mi-e dăm jos sau frică. nu? Nu ne dăm jos aici, Einstein. Păi și ce facem? Merem sus. Și după aia venim înapoi dacă nu e fain acolo. Nu, eu vreau Da, să dar tu merg. cu copilul ce faci? Că Fabi pun schiul, le mai cobor cu el, începe. Păi Cobor nu mai și eu. telecomandă, să mai coboare. Ba, da. Păi da, eu zic să coborâm și la telescaun. Uai, de capul meu. Wow! Du-te Ce că nu netelește, mai ce? vin în viața mea aici. Du-te. Nu!